Bună dimineața, oameni buni! Și bine ați revenit la Aventura TV. Vă urăm un an nou plin de bucurii și împliniri, pentru că nu ne-am văzut pe anul acesta 2021 din mai multe considerente. Fie am avut probleme cu sănătatea, fie am fost reținuți de cele de acasă, fie n-a fost vremea favorabilă, dar astăzi avem într-adevăr o zi absolut superbă, cel puțin așa se anunță până acum. Ne aflăm în Munții Baiului și o să încerc împreună cu colegul Dobra, aflat în premieră, nu? În Munții Baiului. E prima dată. Pe schiuri. Da. Nu am mai fost pe picior. Pe schiuri nu. Dar n-ai mai fost. Și ai fost și iarna? Am fost și iarna. A, și iarna, da, ok. Deci n-ai fost pe schiuri. N-am fost pe schiuri. Premieră pe schiuri. Premieră absolută pe schiuri. Da, o să încercăm o traversare, sper să ne și iasă, o traversare a culmei principale a Munților Baiului. Situație dincolo spre est, adică da, în partea estică a Văii Prahovei, partea componentă a Carpaților Orientali, munți domoli cu muchii rotunde, rotunjite, domoale, foarte asemănători cu munții Leota, pe care i-ați mai văzut în emisiunile noastre anterioare, fie la pas, fie pe schiuri, mai puțin vara, n-am filmat vara în munții Leota, dar poate o să facem în sezonul estival de anul acesta. Am urcat de jos din Sinaia pe la cabana Piscul Câinelui. V-aș ruga să nu vă propuneți planuri de înnopta sau de rămas la cabana Piscul Câinelui, fiindcă am observat că este proprietate privată. Nu știam chestia asta și nici nu știu dacă este un lucru bun sau rău. Cert este că nu poate fi folosită în scopuri turistice. În schimb, am înțeles, o variantă de refugiu de creastă, de subcreastă, mai corect spus, situat chiar aici sub vârful Piscul Câinelui și pe care cred că îl puteți să-l folosiți în condițiile în care rămâneți peste noapte strâmtorați cu cazarea. Vă spuneam că am urcat pe la cabana Piscul Câinelui, am ieșit în golul alpin. De aici o să urcăm pe vârful Piscul Câinelui, iar de acolo ne îndreptăm spre vârful Baiul Mare, 1895 de metri. După aceea, într-adevăr, creasta este destul de lunguță, o să ajungem până pe vârful Cazacu, iar de pe vârful Cazacu o să dăm foca jos și o să coborâm pe una dintre pârtii, ori Sorica, dar cred că mai degrabă Cazacu, că sunt curios, n-am coborât niciodată pe Cazacu să văd cum e. Pe Sorica am fost de câteva ori, dar pe Cazacu nu. Așa că, vreme bună, priveliște frumoasă spre Bucegi, Bucegiul nostru pe care îl cunoașteți foarte bine din ieșirile noastre și locul unde practic cel puțin noi doi ne simțim acasă. O să-i vedem puțin mai bine, mai de sus, fiindcă aici ne aflăm chiar foarte aproape de liziera pădurii, dar în spate se poate observa vârful Dichiu, vârful Vânturișu, Cota 2000 și chiar releul de la Coștila, tot abruptul prahovean. Dar acestea se vor vedea mai bine când vom ajunge mai sus în golul alpin. Până una alta, vă rugăm să rămâneți aproape de noi, fiindcă veți vedea imagini de vis, zic eu, nu numai cu Bucegiul și cu partea aceasta, capătul acesta estic al meridionalilor, dar și cu capătul vestic, cu grupa aceasta a Carpaților Orientali, care se numește Grupa Carpaților Curburii. Și cu Ciucașul. Și cu Ciucașul, da. Deci totul se va vedea mai bine când vom ajunge sus în creastă. Zăpadă bunicică, altceva? Cald. Cald, da. Destul de cald. Cred că o să se moaie zăpada ceva mai încolo, dar eu trag nădejde că astăzi, spre deosebirea de săptămâna trecută, când am mai venit tot până aici, dar ne-am retras din motive obiective, era și vânt puternic, iar colegul Geomane a avut o problemă la un schi, nu se prindea bine și n-avea rost să mai continuăm. Așa că cu fratele Dobra ținem creasta înainte și până mai spre seară, când vom ajunge în Azuga, o să tot avem de povestit.
Am lăsat în spate piscul câinelui, oameni buni, și am intrat pe creasta principală, chiar pe sub vârf. Am trecut un pic pe curbă de nivel, nu ne-am mai dus până sus pe vârf, și recunosc că am vorbit mai puțin pe această parte de început a emisiunii noastre, fiindcă am preferat să vă las în compania imaginilor. De ce? Pentru că, slavă Domnului, aveți ce să vedeți. Dincolo de ceea ce vedem noi, vedeți și dumneavoastră tot ceea ce este mai frumos de văzut în jur. Bucegiul spre flancul vestic, dincolo de Valea Prahovei, așa cum vă spuneam la începutul emisiunii, iar dincolo de creasta principală a munților Baiului, în depărtare spre est, dincolo de Valea Doftanei, culmea Tigăile sau Țigăile, cum mi se mai spune de către localnici. Cred că impropriu, mai corect este Tigăile. Din Tigăile intrăm spre zona masivului Ciuca-Zăganu, care se vede un pic mai în depărtare. Probabil mai după amiază, când se mai așează puțin lucrurile, o să se vadă un pic mai bine, mai clar. Iar spre nord, după cum observați, creasta principală a Baiului cu vârful Baiul Mare, 1895 metri, și cota cea mai înaltă a masivului. Iar dincolo de Baiul Mare, noi o să continuăm până pe vârful Cazacu, iar din Cazacu cel mai probabil o să coborâm pe pârtia din Cazacu, să ne și simțim un pic că schiem pe anul acesta, fiindcă nu am prea schiat, după cum vă spuneam, din cauza timpului și a altor intemperii familiare sau familiale. Da, o să ținem creasta principală, iar pe traseu o să mai stăm un pic la povești, deși mi s-a cam reproșat că povestim cam mult, dar ce să facem, că Taclaua românească are un farmec aparte de care nu ne putem despărți. Adică eu, cel puțin personal, mi este greu să mă detașez în totalitate de Taclaua aceasta tipic românească.
Am preferat să luăm masa de prânz. Aceasta este masa noastră de prânz. Având în față așa bucegiul în toată frumusețea lui, tot acest abrupt prahovean, abrupt estic, care se prevale așa spre Prahova, spre Valea Prahovei. Bun. Da. Frumoasă zi, frumos traseu. Și Dobra a venit cu un supliment, niște jumări, adică niște bucățele, nu? Jumări, dar jumări făcute de casă. Le-a făcut de la mama lor? Da, un import de... Excelente. Anul trecut, cum ar veni. Un fel de delicatesă. Chiar delicatesă. Și excelent. șunca, grăsimea și energia de care aveam nevoie, că mai avem de urcat și vârful Baiul Mare. Da. Zice că nu prea este așa frumos să vorbim cu mâncărica în gură, dar la munte se permite. Suntem chiar sub vârful Baiul Mare, 1895 de metri. Din vârful Baiul Mare vă spuneam că mai aveam un pic de tras până pe vârful Zăganu. Dacă mă uit un pic mai atent, cred că suntem pe marcaj bandă roșie. Noi am urcat pe punct albastru, am uitat să vă spun de dimineață, din Sinaia, pe la Piscul Câinelui și după aceea în creasta principală. Continuăm pe bandă roșie, traseu de creastă, cred. De creastă, da. Așa ar trebui să fie, nu știu ce exact. După aceea avem pe culmea Baiului, spre vest, mai avem un traseu cruce alb roșie, dacă nu mă înșel. Însă noi ținem banda roșie încolo spre vârful Cazacu. Dobra, cum ți se pare? Foarte frumos. Zăpada este numai bună, nu e crustă. Mereu eram speriat că, băi, dacă e înghețată și beton, avem probleme. Nu. E cum trebuie, un pic mai moale, vremea superbă. Putem să înaintăm foarte, am făcut până aici 10 km în cap, exact până la stâlpul ăsta, într-un timp foarte scurt. Am plecat la 8 jumate, parcă? Da, și este... În jur de 8 jumate și este? 12 fără un sfert. Deci 11 jumate, asta înseamnă că am făcut cam 3 ore până aici. Da, dar oricum am acoperit distanță bună, zic eu. Exact, da. Se merită să veniți. Cred că și la picior, am văzut urme de picior, cred că sigur au fost oamenii care au traversat Baiul, dar nu știu dacă nu cumva au urcat pe Cruce Roșie, au urcat în vârful Baiul Mare și după aceea au mers pe unde am urcat noi sau invers. Cert este că merge destul de multă lume în Baiu, chiar și vara, mai multă lume într-adevăr vara și mai puțină iarna. Și este foarte frumos pentru că ai o priveliște de vis. Atât spre partea vestică, unde vă spuneam că aproape că ai impresia că vine peste tine bucegiul, cât și spre, încolo în depărtare spre est, culmile acestea sudice ale grupei Carpaților de Curbură, Ciucașul, Zăganul, Tigăile și așa mai departe. Cred că dacă o să ajungem sus în vârful Baiul Mare, de acolo cred că priveliștea este un pic mai spectaculoasă. Însă până atunci ne bucurăm de Coștila, de Valea Caraimanului, chiar și vârful Omul se vede foarte bine de aici, vârful Obârșia Mare, vârful Claia Mare se vede iarăși foarte bine și vârful Jepi se vede foarte bine. Deci toate vârfurile acestea care duc încolo spre sud, până spre Dichiu, Vânturișul și așa mai departe, Cota 2000, absolut superbă priveliște spre Bucegi. Deci, cred că acesta ar fi dezideratul de bază al fiecărui turist care merge în Munții Baiului, să aprindă o zi frumoasă ca să poată să vadă în jur celelalte masive muntoase. Până una alta, să avem poftă și să aveți poftă acolo unde vă aflați.
Asta e vârful, a? Da, nu vreau că e ceva. Huh! 1895 de metri, vârful Baiul Mare, cota cea mai înaltă a masivului, în depărtare spre nord. Se vede ceva lume. 1, 2, parcă 2 turiști. E posibil să fie mai mulți, dar 2 am văzut sigur, aproape de vârful Cazacu. Bun, mai avem un pic de mers, în jur de 4-5 km pe creastă, aproximativ, după care o să ne bucurăm de schiul pe care le oferă Vârtia Cazacu, cel mai sigur, așa după cum am zis. Revin cu vedere superbă spre abruptul Prahoven al Bugegilor, mai frumos puțin încolo spre culmea Tigăile, Ciucașul undeva sub nori, Zăganul la fel, Gropșoarele, chiar și munții de îndepărtare. Se văd un pic din munții Vrancei, un pic din Siriu, priveliște acceptabilă, dar spre Transilvania lucrurile sunt un pic mai întunecate. S-au și anunțat ceva averse, vânt, ceață și așa mai departe. Dar cel puțin pentru moment noi ne bucurăm de acest plăcut climat al munților Baiului, care să sperăm că ține până spre sfârșitul turei noastre de astăzi. Se vede frumos și încolo spre Piscul Câinelui, spre culmea mai joasă și mai rotunjită, mai domoală a Baiului. De fapt, ca în toată creasta munților Baiului se caracterizează printr-un relief din ăsta așa domol, cu muchii rotunjite și plăcute la mers. Motiv pentru care se pretează de minune și pentru schiul de tură. Cred că și pentru MTB vara, alergare, tură la picior și așa mai departe. Bun, vânt s-a și răcit un pic, dar o ținem înainte, nu avem ce să mai facem. Da.
Ne-am răzgândit un pic, în sensul că am renunțat la traverseul acela pe sub vârful Cazacu și ne-am îndrumat să-l urcăm. Nu mai este foarte mult, undeva la sub 100 de metri diferență de nivel, însă de sus, de pe Cazacu, chiar de pe vârf, vrem să schiem până la intrare în pârtie, să vedem dacă se poate, fiindcă aici lucrurile s-au schimbat destul de mult, în sensul că s-a păstrat același calm atmosferic, aceeași vizibilitate perfectă, aproape aceleași condiții de traversare a zăpezii, însă problema este că este cam cald și asta înseamnă că lucrurile se pot schimba și poate chiar s-au schimbat până acolo, aproape de pârtie, unde altitudinea este mai coborâtă, mai joasă, iar este posibil ca să nu întâlnim zăpadă peste tot. Dar tragem speranță, ca de obicei, că până la final ne vom face toate mendrele încercând să găsim pe aici pe acolo fie zăpadă bună, fie un culoar stabil, fie o stare foarte bună a noastră și așa mai departe. Destul de multă lume pe creastă, cel puțin de pe vârful Cazacu încoace, lume care a urcat încolo spre vârful Baiul Mic. Am întâlnit și pe cineva care se ducea spre Baiul Mare. Deci circulă lumea, chiar dacă este zăpadă destul de greoaie la mers. Este foarte bună la schi, dar la mers un pic mai complicat. Da. Ne păstrăm vizibilitate frumoasă spre Tigăile, Ciucaș, Zăganu, Gropșoarele și așa mai departe, iar spre vest, după cum observați, Bucegiul nu ne trădează chiar deloc azi. Final de tură Munții Baiului, oameni buni. Pentru mine cea de-a patra, dacă stau să mă gândesc bine. O tură frumoasă, o tură domoală, o tură care a avut și ceva diferență de nivel, o tură cu zăpadă bună și cu peisaje de vis, dar aș prefera să-l las pe colegul Dobra să spună mai multe, pentru că el este pentru prima dată aici pe schi de tură. Domnul? Da, prima dată cu schiurile pentru mine, am mai fost aici, dar și iarna, dar nu pe schiuri. O tură frumoasă, o creastă frumoasă, domoală, seamănă, cum a spus și Geo, cu creasta Leautei. Destul de lungă, am spus că avem, cred că 16 km jumătate până aici. Deci cam un 20 cu pârtie cu tot, nu? Și cu coborârea până la Zuga, să zicem vreo 20. Până acum mai mult am urcat, am avut parte și de două mici coborâri, dar zăpada n-a fost chiar așa de bună pentru coborâre. În fine, în rest, o vreme superbă, un munte care se pretează la schi foarte bine, dar, cum a spus și Geo, și la mai multe alte sporturi. Un munte în care nu prea e risc de avalanșă, se poate merge și
pe vreme nu chiar așa de bună cum am prins noi și recomandăm cu drag. Da. Recapitularea de final, plecat din Sinaia dimineață în jur de 8:30, urcare pe punct albastru până în creasta principală, până pe vârful piscul Baiului. După aceea din vârful piscul Baiului, din vârful piscul Câinelui, mă scuzați, am intrat pe creasta principală, pe bandă roșie, 16 km până aici, încă vreo 4 până jos. Da, se strâng ceva kilometri. Tură frumoasă și de recomandat pentru tot omul care vrea să facă drumeția. Merge mai greu, cred, dacă prin zăpadă bună, dar pe schi de tură este absolut minunată. Frumoasă priveliște spre toate masivele din jur, nu atât de multă cât ne-am fi dorit noi, dar suficientă cât să putem să ne clătim ochiul și chiar și dumneavoastră să faceți un pic de cură de tur de orizont. Bucegiul în spatele meu, Ciuca Zăganu undeva mai spre est, în grupa aceasta a Curburii, Carpaților Orientali, grupa Curburii. Iar după aceea mai spre nord, Munții Bârsei, Postăvaru, Piatra Mare, chiar și Măgura Codlei se vede de aici, dacă ne uităm un pic mai atenți. Da, deci o zi de minune. Așa că, ce să vă zicem? Să vă zicem un singur lucru, să veniți în Munții Baiului și să vă bucurați de peisajele de care ne-am bucurat și noi astăzi. Și, mai mult decât atât, să realizați ceea ce, să zicem, că noi n-am putut să realizăm, în sensul că ne-am fi dorit să fie o cursă mai lungă, să ne ducem încolo spre Tigăile, să ne întoarcem înapoi, dar ziua a fost destul de scurtă și nu ne-a permis acest lucru. Bun, până la o nouă ediție Aventura TV, să auzim și să auziți numai de bine!